Cea mai scundă femeie din lume a dispărut după ce s-a căsătorit cu Rick. Dar un an mai târziu poliția a găsit-o, iar ceea ce a devenit te va speria. Rick a cunoscut-o pe Sara la muncă și s-au îndrăgostit rapid. Deși avea doar 1 metru înălțime, Rick a fost fermecat de ea și, curând, au decis să-și oficializeze relația și să-i prezinte familiei sale. Părinții și rudele lui Rick au râs de înălțimea lui Sara, crezând că nu este suficient de bună pentru el. Chiar și prietenii lui nu înțelegeau de ce ar fi ales-o, dar Rick nu s-a lăsat influențat și s-a căsătorit cu ea. După nuntă, Rick s-a îndepărtat de familia lui, răspunzând rar la apeluri. Când părinții lui au bătut la ușa apartamentului, nu au primit niciun răspuns și, în cele din urmă, au pierdut orice legătură cu el. Îngrijorați, au apelat la poliție. Când poliția a ajuns și a intrat cu forța în apartamentul lui Rick, descoperirea a fost șocantă. Comentează scund pentru partea a doua.